Hei, bună tuturor! Eu sunt Raluca și astăzi o să facem un nou episod din vlog, așa că hai să începem! Astăzi vom face un lucru cam... vom vorbi despre care animale sunt mai bune ca de companie, pisicile sau câinii. Vom face ca o listă pro și contra. Așa că hai să începem cu câinii. Pro. Sunt foarte jucăuși și din vorba aia, câinele e cel mai bun prieten al omului. Da, ei sunt foarte jucăuși, mai ales că sunt pui, se joacă și poate să te legă foarte mult și te iubește. Contra. Când sunt pui, ei trebuie să fie vaccinați și n-au voie să iasă afară să-și facă nevoile, așa că își facă acasă nevoile. Ei pot să te mușcă foarte tare, adică să te muște super tare, au dinții, colții tari și altceva, nu știu. Poate să te late, să te enervezi cu lătratul lor. Pisici, bro. Și ele sunt drăguțe că sunt pui și vor să se joace, chiar sunt foarte haioase. Sunt foarte haioase și mai ales te încălzește, așa că se așează lângă tine și te încălzește. Știu că am și eu două pisici și când dorm chiar nu țină de căldură și au și sunt și drăguți. Contra, poate să-și lase părul pe secund, adică să le lipe părul. Și le poate să se muște, dar mai rău e la zgâriat, să te zgârie foarte tare, să-și bagă iara fix în cap, ceva. Știu că pisica mea, când a fost în prima zi, am luat-o și eu în brațe, am ținut așa și mi-a băgat iara fix în gât. Și când sunt călduri și ele pot să miaune, să miau și să foarte enervante. Și vreau să-mi zic, asta pe și vreau să-mi ziceți în comentarii care credeți că e cel mai bun animal de companie, pisica sau câinele. Și dacă vă plăcut, nu uitați să dați un like și subscribe la canalul meu de YouTube. Pa!